Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre răsadurile mele. De obicei am vorbit despre răsaduri în mod general, ce cerințe au față de temperatură, lumină, umiditate și sol, ce condiții trebuie să le oferim și așa mai departe, cum le îngrijim. Și iată că acum 2 zile m-a sunat o prietenă care, începând cu anul acesta, a intrat și ea în rândul grădinarilor. Ana, te salut cu drag și îți urez mult succes! Și ea mi-a pus o întrebare. Cum reușesc să le ofer toate condițiile necesare răsadurilor mele, având în vedere faptul că eu mi le produc în casă? Pentru că și ea este în aceeași situație și foarte mulți grădinari, de asemenea, își produc răsaduri în casă. Și în casă este puțin mai greu să oferim condiții optime pentru răsaduri. Uneori nu putem controla temperatura, uneori nu găsim destul spațiu pentru toate răsadurile, uneori apar alte probleme și tot așa. Ce facem? Avem și serviciu, avem și alte probleme de rezolvat în timpul zilei și trebuie să oferim toată grija și dragostea noastră și răsadurilor. Ce facem noi? Iată, am să vă spun ce fac eu, pentru că și eu mă aflu în rândul acelor grădinari care au și alte ocupații în timpul zilei și trebuie să reușească să le facă pe toate. Așa că, dacă pe dumneavoastră vă interesează acest subiect, rămâneți cu mine în următoarele minute. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Ce răsaduri am anul acesta și ce răsaduri am astăzi? Astăzi suntem în 26 martie 2024. Astăzi am răsaduri de roșii, ardei, vinete și busuioc. Ardei, am ardei iuți, iată am aici ardei iuți, ardei gras, printre care am ardei soi potop sau ardei de umplut, cum le spunem noi, ardei gogoșar bihar și ardei capia ureche de elefant. De asemenea, astăzi, 26 martie, am mai semănat 2 soiuri de ardei. Ardei capia, care se numește capia de hisar, hisarska capia, dacă nu mă înșel, așa se numește în limba bulgară. Și de asemenea am ardei gogoșar uriaș. Am semănat semințele acestora astăzi pentru că le-am primit puțin cam târziu, dar totuși nu este târziu să le semănăm astăzi și în general până la data de 1 aprilie mai avem timp să semănăm roșii, ardei și vinete. Nu este târziu, că de multe ori am primit această întrebare și răspunsul este nu este târziu. Până la 1 aprilie putem să le mai semănăm dacă le vom transplanta în grădină, în câmp deschis. De asemenea, dacă vorbim de vinete, vinetele au fost semănate, la fel ca și ardei, în data de 11 martie, da? Deci ardeii au fost semănați în 11 martie și vinetele de asemenea au fost semănate în data de 11 martie. Am 2 soiuri, adică un soi și un hibrid de vinete. Soiul se numește Long Purple, sunt niște vinete timpurii. S-a și văzut acest lucru pentru că ele au germinat foarte repede. În 2 zile deja semințele au fost germinate și au răsărit de asemenea foarte repede. Iar hibridul de vinete pe care îl voi cultiva anul acesta se numește Aragon. Acest hibrid este foarte productiv, l-am avut și anul trecut și am fost foarte mulțumită, așa că am un soi și un hibrid de vinete. Aragon a germinat puțin mai târziu, dar totuși totul a fost bine. Cum pun semințele mele la germinat? Am un geam unde nu am lumină suficientă ca să-mi țin răsadurile, dar acel geam este perfect pentru germinarea semințelor, pentru că acolo am un calorifer și pur și simplu, după ce am pus semințele mele pe un șervețel și într-o caserolă de plastic, așa arată caserolele mele pe care le folosesc, am caserole cu capac sau caserole fără capac, peste care pun o pungă de plastic și așa germinează semințele mele. Și când ele sunt germinate, eu le seamăn de obicei în pastile cu turbă. Iată, am aici pastile de 33 de milimetri și roșiile sunt semănate în pastile de 40 de milimetri.
Iată, ele sunt mai mari, de aceea am putut semăna mai multe roșii în aceeași pastilă. De regulă, vinetele și ardeii seamăn câte o sămânță per pastilă, de aceea am folosit și pastile mai mici, pentru că este de ajuns pentru o plantă, iar roșiile am semănat în pastile mai mari și am semănat de la 5 până la 10 semințe într-o pastilă, pentru că roșiile nu suferă atât de mult la repicare ca și ardeii sau vinetele. De aceea ardeii și vinetele cresc deja în pastile individuale. Acum, cum ne dăm seama că, dacă avem pastile cu turbă, cum ne dăm seama că a venit momentul să le plantăm în pahare? După ce ați văzut că au apărut două frunzulițe adevărate, iată așa, și rădăcinile plantelor deja se văd în afara pastilei. Asta înseamnă că a venit momentul să le transplantăm. Eu le voi transplanta mâine, pentru că până acum nu am avut această posibilitate. Asta știți că avem și alte treburi și uneori suntem puțin în întârziere și drept urmare, iată rezultatul. Atât ardeii cât și vinetele deja sunt puțin alungiți. Nu pentru că nu au lumină, ci pentru că deja se umbresc unii pe alții. Și asta înseamnă că trebuie să transplantez răsadurile mele urgent în pahare de plastic, în pahare individuale. Încă un lucru. Ce temperatură am pentru răsaduri? Iată, la acest punct nu pot să spun că am condiții optime, pentru că temperatura în timpul zilei este în jur de 22-23 de grade pe acel geam unde le țin eu răsadurile mele și în timpul nopții temperatura este aceeași. Știm că temperatura optimă în timpul zilei este 22-23 de grade, aici mă încadrez, iar în timpul nopții temperatura trebuie să fie în jur de 16-18, maximum 20 de grade. Aici nu mă încadrez, dar nu am alte condiții. Așa că deocamdată avem aceste condiții. Apoi, după ce le mut în seră, cum procedez? Nu avem încălzire în seră și de aceea ziua ele vor fi în seră, iar noaptea, dacă temperatura de afară va fi sub plus 12, plus 10 grade, da? Atunci le voi muta, pe timp de noapte le voi muta într-o încăpere încălzită, iar ziua, când afară se va încălzi și în interiorul serei de asemenea va fi o temperatură acceptabilă de la plus 16-18 grade în sus, atunci le voi muta în seră. Și așa voi proceda până când noaptea se va încălzi afară și nu va mai fi nevoie să le tot mut înăuntru și afară. Așa procedez eu. Da, este puțin de lucru, dar nu am o seră încălzită, așa că trebuie să fac cumva ca să reușesc să îmi produc singură răsadurile. Așa puteți proceda și dumneavoastră, așa am procedat și înainte, nu avem încotro, ne creăm condiții așa cum se poate. Cât de des îmi ud răsadurile? De regulă, răsadurile mele se cer udate în acele condiții pe care le am eu, adică ziua și noaptea, temperatura fiind plus 22, plus 23 de grade, eu mi le ud cam de 2 ori pe săptămână. Așa cum v-am arătat într-un alt video, atunci când pastila își schimbă culoare și devine de un maro deschis și se vede că și învelișul în care este îmbrăcată pastila este uscat, atunci a venit momentul să le udăm. Cum mi le ud? Foarte simplu, iau tăvița și pur și simplu torn apă direct în tăviță. Și când apa ajunge până la jumătatea pastilelor, mă opresc. Și atunci aștept ca apa să intre în pastile și atunci, ca să-mi dau seama dacă mai este sau nu este nevoie să le mai ud. Este foarte, foarte simplu. Când le voi transplanta în pahare individuale, sigur că și frecvența udărilor se poate schimba în funcție de acele condiții pe care le voi avea acolo. Și tot așa, așa cum am vorbit într-un video care se numește Cum se udă răsadurile, așa îmi dau seama, folosesc și pahare transparente și pahare de culoare albă. Am de regulă pahare pe care le am deja de mulți ani
le folosesc în fiecare an, ele rezistă foarte bine, nu există niciun fel de probleme și aici putem să facem economie, așa cum am mai vorbit. Putem folosi pahare de plastic, putem folosi sticle de plastic tăiate, nu uităm de găuri de drenaj, este foarte, foarte important. Dragi prieteni, sper că acest material vă este de folos. Ați văzut că nici la mine răsadurile nu sunt perfecte, dar eu nu fac griji pentru că ele sunt ale mele și știu că voi avea tot timpul să le îngrijesc și să le ofer toată dragostea mea. Atunci când le voi transplanta în pahare de plastic, le voi trata cu biopreparate pe bază de tricoderma, voi adăuga vermicompost în acel amestec și așa le voi fertiliza în mod natural și le voi ajuta să-și formeze un sistem radicular bine dezvoltat, ca la momentul transplantării ele să fie bine dezvoltate și sănătoase. În general, tratez, adică aplic tratamente pe bază de microorganisme cam de 3 ori. O dată la prima transplantare, o dată între 2 transplantări și o dată după a 2-a transplantare. Cam de 3 ori aplic aceste biopreparate și este de ajuns. Nu trebuie să le stropim sau să le udăm în fiecare zi cu biopreparate, nu este nevoie. De 3 ori este de ajuns. Și apoi, când le transplantez în grădină, le îngrijesc în mod normal. Odată la 10-14 zile aplic biopreparate. Dragi prieteni, vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Ați văzut în ce condiții îmi țin răsadurile. Ele nu sunt perfecte, dar ele sunt ale mele și le iubesc foarte mult. Așa că eu vă aștept ca de obicei în comentarii cu întrebări și sugestii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările. Nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Vă doresc multă sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!